Suntem în preajma Crăciunului 2025. Scopul acestui mesaj este să vă mulțumim tuturor care ne-ați ajutat până acum și, într-un mod mai puțin obișnuit nouă, să vă rugăm să ne ajutați în continuare. Spun mai puțin obișnuit pentru că tot ce am făcut aici am făcut cu ajutorul oamenilor, fără să cerem. În 36 de ani am cerut de vreo 3 ori, atunci când am fost jos și financiar și material. În rest, românii de aici, din țară, mănăstirile, episcopii, preoții care au aflat de noi ne-au ajutat. Preafericitul Părinte Patriarh Daniel ne-au ajutat și ne ajută în continuare din salariul propriu. Asta înseamnă mult pentru noi, pentru că această binecuvântare și acest mers pe care noi am dorit să-l continuăm este de foarte bun augur. Noi care avem, chiar cei care avem în limita decenței, e foarte greu să înțelegem ceea ce au nevoie ceilalți care nu prea au sau care sunt într-o nevoie sau alta. Noi ne-am silit în aceste așezăminte să-i aducem la un asemenea nivel care să fie la nivelul comunității, la nivelul satelor în care viețuim. Și adesea am întâlnit oameni care se așteptau să găsească copii desculți, fără haine, nemâncați, murdari și așa mai departe. Da, așa sunt oamenii amărâți, dar nu putem să ținem la nivelul ăsta un copil și atunci am încercat ridicarea. Pentru asta noi avem angajați, avem bucătari, avem pedagogi, meditatori, avem șoferi, avem paznic, avem fochiști, avem organizarea aceasta firească care se cere de către statul român. Așa că și financiar, dacă puteți să ne ajutați să înțelegem, puțin înțeleg, că copiii nu numai mănâncă și îmbracă, ci și merg la școală și au nevoie de rechizite și de hăinuțe și că merg și în vacanțe. Foarte puțini am întâlnit dintre aceia care înțeleg lucrul acesta. De ce? Pentru că suntem obișnuiți să ajutăm numai în nivelul acesta scăzut. Și bine facem că ne orientăm către cei mai în nevoie, dar scopul este nu să-i ținem în nivelul ăsta scăzut, ci scopul este să-i ridicăm, ca apoi, viețuind firesc ca noi, să tot ajutăm și pe alții. Și reamintesc momente din istoria noastră a așezământului nostru. Din 1990, Ioan Alexandru, împreună cu un grup din care am făcut parte și eu, a început o mișcare, așa a numit-o el, pentru salvarea vieții. Aceasta s-a transformat mai târziu într-o asociație Provita Sfântul Brâncoveanu. Din 1994, la Valea Plopului, am înființat o asociație care s-a numit Asociația Provita pentru Născuți și Nenăscuți. De la venirea noului patriarh, Preafericitul Părinte Patriarh Daniel, am înființat și centrul social al parohiei și în felul acesta am constituit un așezământ. Așadar, la parohie s-au preluat de la noi 28 de bătrâni și persoane în nevoie, iar noi, cele două asociații Provita, în 4 locuri, Valea Plopului, Valea Screzii,
Posești, lângă Văleni de Munte la Rizănești. Ne grijim pe mai departe de 319 guri, așa obișnuiesc eu să le numesc. Și am fost mai mulți, am fost 426, pentru că am avut și copii dintr-un orfelinat din Ucraina și am avut și bătrâni dintr-un azil din Ucraina. Bătrânii au plecat de mai bine de o jumătate de an, au stat la noi aproape 3 ani și parte din copii, de asemenea, au fost, să spunem, relocați. Noi îngrijim acum de mai puțini, dar cu foarte mari cheltuieli. Mâncare, transport la școală, tratament, mers la sanatorii, gimnastică, copiii aceștia având grave probleme psihomotorii. Să spunem așa că ne-au cam secătuit de bani, neavând o altă finanțare, cum probabil s-ar bănui. Nu ne pare rău însă, pentru că a însemnat o faptă bună chiar acolo unde aspectul acesta de neputință era cel mai puternic simțit. Așadar, încă o dată vă mulțumim și care puteți, în filmulețele care noi le difuzăm, aveți acolo conturile noastre, în care cont doriți să virați, care doriți contracte de sponsorizare, vă stăm la dispoziție, sau cu alte documente de a vă putea scădea, cum se obișnuiește. Și vă invităm la București, în 2 locuri, în 2 date diferite, la concertul de colinde pe care de ani de zile îl dăm în București și ca mulțumire pentru cei care un an de zile ne-au ajutat și a arăta și preocuparea noastră și dependența noastră de relația aceasta cu Dumnezeu. În 17 decembrie și în 23 decembrie. De asemenea, în mesajele care le atachăm, puteți vedea și locația. Sălile pe care le-am obținut, gratuit le-am obținut și mulțumim celor care ne le-au dat, gratuit, sunt destul de spațioase, dar an de an au venit tot mai mulți să vadă nu neapărat calitatea muzicală, dar și aceasta, ci mai ales spontaneitatea cu care copilașii noștri exprimă această bucurie prin colindele lor de fiecare dată la Crăciun. Așa să vă ajute Dumnezeu la mulți buni și fericiți ani!